jucători, zic așa. Da. Haideți să vorbim cu Iulia. Da. Da, haideți. Iulia e pe fir cu noi și este probabil sărbătorita noastră de astăzi. Bună dimineața! Bună dimineața! Să rămână de la Neața deranjăm. Nu cred. Deci încă nu vine să cred oricum. A auzit toate chestiile astea la telefon, deci s-a speriat. Asta că nu cred așa ceva. Ce făceai când te sunam? Strângeam masa. Strângeam masa deja. Cine ia micul dejun atât de devreme? Ai copii? 3. Gata, se explică. Bravo. Care e programul astăzi? Nimic deosebit, de acasă. Ok. Și poate după masă ieșim în familie. Care e cel mai mare copil? 18. Să se ducă în treaba lui. Bun. Exact. Ăsta nu ne blochează ziua. Al doilea? 6 jumate. 6 jumate. A trecut ceva. Îi dai un melion și e independent. A crescut la umbra lui la mare. Și cel mai mic? Cel mai mic face 2 ani luna viitoare. Bă, dar voi vă dezmeticiți o dată la câțiva ani și vă aduceți aminte că... Ha? Ce? Au văzut rezultatele de la recensământ și au zis, băi, de mai populată mâna. Țara asta. Dar ce se întâmplă, Iulia? Mai citiți o carte? Vă mai inspiră câte un film? Să zicem. Brav, brav. Uite, oameni hotărâți de hotărâți, hotărâți de hotărâți. Da, brav. Da, da. Nu... Ca atâta tine, că dacă face Tiago 18 ani, nu te apuci la 80 să te mai faci un copil. Să mai apuce. Că are treabă cu nunțile până atunci. Nu îmi place că să mai... Îți e bărușine. Hai că noi te așteptăm pe tine acum. Și-ți dai seama că l-așteaptă pe Tiago să-i facă nuntă în fiecare an? Ele, am cer scuze, s-au pus pe mine ăștia. Noi pe tine! Am văzut. În portugheza de Brazilia, stai aici. No, cred că Firexul, bagă-l! Cred că astăzi mă bag în echipa asta. În, în portugheza de Brazilia se cheamă invidiojul. Invidiojul. Bun, Iulia, pune-ți o dorință, dar cu voce tare, dacă ai curaj. Am, să fiu sănătoasă și... Ia. Fericită. Îmi dai seama, noi românii ajungem să ne dorim să fim sănătoși ca să fim bine fiecare zi. Da. Hai să fim mai mult optimiști. Suntem sănătoși, oricum viața e frumoasă. Crezi tu? Să ne dorim lucruri mai poate materiale. Tu, mai tu vrei barca, am okay. Înțeles. Să trăiesc măcar încă atât ca să pot vedea toți copiii mari. Bineînțeles. Și căsătoriți. Totul se întâmplă. Și căsătoriți, exact. La cote maxime. Te pupăm, Iulia, piesa asta și este... Și eu, și eu. Mulțumesc mult. Numai pentru tine. La mulți ani.